Väter müssen mindestens 2 Jahre zu Hause bleiben. În Europa se vând numai produse modificate genetic. Care vor fi adevăratele știri de mâine? Tu decizi. Alegerile europene pe 7 iunie. Samsung Ultra Touch. Frumusețe și tehnologie în armonie perfectă. O combinație unică între tastatura glisantă și ecran Full Touch AMOLED. 3G și cameră de 8 megapixeli. Funcții multimedia și geotagging. Uimește cu elegantul Samsung Ultra Touch. Peugeot Partner Origin. Surprinzător de multifuncțional. Peugeot Beeper. Făcut să străbată orașul. Peugeot Partner. Un plus de capacitate. Ai reduceri de până la 2678 euro pentru utilitarele Peugeot și finanțare garantată oricărui venit prin MyDeal. Bună seara, bun găsit la Ora de Foc. Aflați astă seară din această emisiune cum arată clasamentul prezidențiabililor pentru toamnă, fiindcă avem un sondaj în somar, cel pe care l-ați văzut în cursul zilei de astăzi și care v-a prezentat ultimele rezultate înaintea votului din 7 iunie pentru alegerile europarlamentare. Un sondaj de calibrare, un sondaj cu marjă de eroare foarte mică, deci cu precizie mare, din care ați văzut că ordinea partidelor pentru scrutinul de duminică este într-un fel sau altul aceeași pe care am avut-o și la parlamentare, cu PSD și PDL la egalitate, urmate de Partidul Național Liberal. Spuneam că veți afla însă în premieră în câteva minute care este rezultatul pentru alegerile prezidențiale din toamnă, acolo unde, știți, deja avem candidați anunțați, candidați care se mai gândesc și candidați care se lasă rugați. Discutăm despre rezultatele acestui sondaj în somar împreună cu invitații din studio. Domnul Viorel Hrebenciuc, Partidul Social Democrat, bună seara, bine ați venit. Domnul Eugen Nicolaescu, Partidul Național Liberal, bună seara, domnul Nicolaescu. Bună seara. Și Traian Radu Ungureanu, Partidul Democrat Liberal și candidat la alegerile europarlamentare, cele despre care vorbeam. Bun găsit. În somar le-a rezolvat deja, s-a dat rezultatul. O să vedem. Așa, o să vedem. Alegerile... Ce ciudat sună Traian Ungureanu, membru PDL. Nu sună de rog, e normal. De e ceva normal. Vreme sună firesc. Spuneam că o să vă arătăm aceste rezultate ale sondajului Insomar, în care sunt surprize, sunt schimbări importante față de precedenta consultare a opiniei publice, față de precedenta măsurătoare făcută tot de Insomar. N-a trecut nici o lună și deja avem răsturnări de situație. Avem candidați care urcă, avem candidați care se prăbușesc, putem spune, având în vedere diferența de procente și o să discutăm despre aceste evoluții și mai ales despre cauzele lor și cum pot ele influența rezultatul. Rămânem însă un pic la discuția despre partea de sondaj pe care a zis-o în cursul zilei, cea legată de europarlamentare. Domnul Ungureanu, sunteți candidat, cum spuneam, vă surprinde menținerea acestei poze cap-cap PSD? Nu, nu mă surprinde, e de așteptat să fie o cursă foarte strânsă. Eu cred că vom câștiga strâns, de asemenea. Mă surprinde altceva, absența temelor europene din dezbaterea propriu-zisă. Noi avem alegeri europene, vă reamintesc, pe 7 iunie, nu în noiembrie, și continuăm să discutăm despre turul 2 al prezidențialilor, ceea ce e o atitudine cel puțin curioasă din punct de vedere european. A cui o fi atitudine? Păi a PDL-ului și a PSD-ului, a PSD-ului, pardon, și a PNL-ului. Foarte simplu, pentru că voi discutați despre prezidențiale, aveți doi oameni de tracțiune, pe domnul Gioană și pe domnul Antonescu, pe afișe, în campanie și vector de presiune, pe teme care nu sunt europene. Și dumneavoastră l-aveți pe domnul Traian Băsescu, care nu l-ați pus pe afișe, că n-aveți cum, că ați călcat cu atitudinea. Dar nu l-am pus. Avem dar, un slogan... Eu mănâncă fasole pe la toate... Care e treaba lui că mănâncă fasole, domnule Că la toate nu e prezent în campanie. Noi avem campania noastră. Este prezent, PTL-ul. Este extrem de prezent nu în campanie. Nu confundați lucrurile. Nu e pe afișul nostru și nu ne ascundem legătura cu el, indiscutabil, dar europenele sunt una, prezidențialele mai așteptăm un pic, peste 6 luni. Da, atunci vorbim. Pe cine condamnați? Pe cine condamnați că... Condamn absența temelor europene... De la alegerile europene. Acum vorbiți ca un gazetar, vorbiți acum ca un candidat. Acum vorbesc exact dacă ca o, candidat, omul care vede că nu are de discutat temele europene. Dacă sunteți candidat, să impuneți dumneavoastră tema pe piață. N-ați impus-o. Eu am impus-o, nici dumneavoastră, îmi pare foarte rău, nu v-ați informat, am impus-o.
Păi ne uităm toți la televizor, citim presa. Și o vedem pe dumneavoastră, vorbim de Băsescu. Asta nu, facem. Nu m-ați văzut vorbim de Băsescu niciodată. Ba da, pe dumneavoastră, pe colegii dumneavoastră, pe domnul Antonescu. Da, nu, toată lumea discută de Băsescu. E ce mai foarte, păi, e foarte simplu. Să nu dăm doar. Dar asumați-vă răspunderea. Este, nu mi-asum nimic, pentru că dumneavoastră ați impus tema asta la... E bine că nu vă asumați nimic. Am început bine, da? Bun. Nu vă asumați nimic, e bine. Să încercăm să ne impunem vorbind fiecare, fără a-l acoperi pe celălalt, fiindcă altfel n-are niciun rost toată discuția noastră. Un sondaj pe care l-ați văzut, ale cărui cifre le-ați văzut în timpul acestei dispute de încălzire de aici din studio și pe ecran, un sondaj realizat la comanda Realitatea TV de Insomar, cum spuneam, realizat în perioada 29 mai, 31 mai, 31-31, domnul Crebeciu. Da. Nu s-a întâmplat nimic, deci în aceste 6 luni de la alegerile parlamentare se păstrează echilibru? Deci este un echilibru care se păstrează de acum de un an de zile. Ne amintim că am trecut la alegeri locale, am fost cap la cap cu 28%. Au urmat alegerile generale în care am avut 34%, de tot așa, umăr la umăr. Și acest dans în doi, ca să spun pa de deux, continuă după 6 luni de zile de guvernare împreună. Adică ați pierdut împreună, să zicem, 3% aproape față de rezultatul parlamentarilor, bine, dar le-ați pierdut deopotrivă. Trebuie să mai gândim la un lucru. Ce tot timpul sondajele, insomar, sunt extrem de conservative. În sens pozitiv spun acest lucru. Iau niște indici specifici pe care merg. La cum arată sondajul și văzând și celelalte lucruri, practic noi avem un ușor avantaj. Uitându-mă la maniera, la electorat și la mediul urban, rural, cum sunt luați operatorii în momentul de față. Deci partidul nostru, domnul Nicolae, s-a spus. Da, nu. O să vedem atunci. Domnul Gura, nu, deci eu nu luați ca o jignire la adresa PDL-ului. Nu, o să vedem și care sunt cauzele acestei posibile. Deci am analizat o parte din sondaj și am ajuns la această concluzie, care îmi convine, dar asta nu înseamnă că trebuie să vă supărați dumneavoastră. Nu mă supăr deloc, spun numai dacă aici lucrurile se conservă... Se decid în ziua. Da, corect. Exact. Dacă aici lucrurile se conservă la europarlamentare... Dacă îmi permiteți puțin acum, dacă tot domnul Ungureanu m-a excitat puțin pe subiect... De ce spun că am studiat? Pentru că se întâmplă următorul lucru. Dacă o să vă uitați, noi conducem în mediul rural cu circa 8% vis-a-vis de PDL, dumneavoastră conduceți în mediul urban. Și acum, strategic, asta ce înseamnă? Că noi în această săptămână trebuie să ne concentrăm pentru a aduce la vot electoratul nostru din mediul rural, unde avem un plus, deci centrul de greutate al votului ne avantajează foarte mult. Și să-i trimiteți pe orășeni în vacanță? Nu-i trimitem noi, merg ei, că nu trebuie să-i trimitem. Noi, bun, așa. Noi avem o atitudine mai atunci, pozitivă. Deci, în acest, nu. Nu este o atitudine negativă faptul că vrem să scoatem la vot oamenii, chiar numai să spuneți că sunt... Acasă, eu n-am urat nimic nimănui, domnul Ursu le-a urat. Așa. Pe de altă parte, în toate alegerile, dacă o să vă uitați, domnul Grănu, și o să aveți amabilitatea să le analizați, o să vedeți că în mediul rural prezența la vot este, cum să spun, mult mai mare decât prezența la vot a mediului, a celor din mediul urban. Deci iar este un plus pentru PSD. Deci, nu obligatoriu, deci, o să vedem. Deci în acest punct de vedere, eu estimez că plusul nostru este de circa 3-4% pe cifrele care sunt în acest sondaj. Bun, eu estimez că o să aveți o surpriză rural și o să discutăm pe 7 iunie. Nu știu pe ce vă bazați, decât dacă pe dorința de a se întâmpla treaba asta nu e suficient. Pe o creștere pe rural pe care PDL a avut-o și care e o tendință ascendentă. Discutăm atunci. Miramaș, dacă ați vedea cam cum se pune planul rural acum... Eu sper să vă mirați foarte mult pe 7 iunie. O să vedem atunci, domnul Crebenciu. Hai să mirăm dacă prezența la vot generală va fi suficient de bună. Aveți o problemă pentru emisiunea asta. Dumneavoastră aveți o problemă? Dacă îmi permiteți să termin. Vă rog frumos. Așa, pe vă rog. Dacă, așa. Bun, haideți să vorbim pe rând. Ne-am întâlnit să analizăm sondajul. Eu n-am venit aici să spun că PDL-ul va fi pe locul 2 sau 3. Ați venit să spuneți că PSD-ul va fi pe locul 3. Nu, dar am demonstrat. Bun. De ce. Dacă asta aveți argumente decât simpla dorință... Eu v-am spus care e situația pe tendințe. Vreți să vă mai demonstrez o dată? Nu e nevoie. Nu, pentru că n-ați demonstrat nimic.
Nu, dacă nu înțelegeți, domnul Ungureanu, nu-i vina mea. Eu nu pot să fiu de acord cu dumneavoastră numai pentru că țineți cu PSD-ul. Nu. O să vedem pe 7 iunie. Deci, până atunci, eu v-am dat niște cifre în care am adus niște argumente. De ce avem noi un plus? Aveți-vă ca în coaliție. Uitați-vă la prezența mediului rural, prezența mediului urban de-a lungul tuturor alegerilor din cei 20 de ani. Ce o să fie acum? Păi nu puteți să-mi spuneți că va fi mai mică mediul rural decât mediul urban. O să vedem. Să-l caut pe Abel să păresc cu noastră. Domnilor, deci emisiunea de ghicit în stele e la fac. Deci nu să vorbim despre cifre. Domnul Grebenciuc a vorbit pe cifrele acestui sondaj. Noastră ați vorbit pe cifrele pe care înțeleg că le aveți la partid. Nu, n-am vorbit pe niciun fel de cifre, că n-am apucat. Eu am vorbit pe o creștere pe rural. O să vedem. În regulă. Domnul Nicolescu, partidul dumneavoastră pare să-și mențină procentele obținute la alegeri. Să-și conserve electoratul pe care cred eu că și l-a stabilizat de la alegerile parlamentare din noiembrie. Este și o creștere față de ultimele alegeri europarlamentare. Am avut atunci circa 16%, acum undeva la 20%. Am avut aproape 20% în noiembrie 2008. Cred că electoratul PNL este deja, aș spune, fidelizat. Dar i-ați dat vreun motiv electoratului PNL să fie încrezător în partidul nostru de când ați... Eu cred că motivele le are după o guvernare foarte bună și are încredere în liberal, pentru că știu ce trebuie să facă, pe de o parte. Iar pe de altă parte, după ultimul nostru congres, se pare că există o deschidere mai mare către PNL. Păi o să vedem cum văzut, e cu congresul și cu încrederea când trece la rezultatul de la prezidențiale. PNL deocamdată și e cel mai aproape votul politic la europarlamentare. Restul e vorba de noiembrie, de decembrie, mai vedem până atunci. Dacă discutăm de peste o săptămână, atunci eu cred că rezultatele sunt oarecum previzibile. Bun, sigur că Partidul Național Liberal cu aceste 20% ar trebui să obțină undeva în jur de 7 locuri, nu? Da, și ar fi pentru a treia oară consecutiv 3 tururi de alegeri generale în care PNL-ul își consolidează un procent bun electoral. Deci în vreme ce PSD, PSD și PDL ar urma să obțină câte 10 locuri în Parlamentul European, deci cu un loc în dispută între două partide. De cifre de acolo, al 11-lea este al PSD-ului. Avem coeficientul? Nu, dai coeficientul, dacă îl calculează, va fi 10,67. Vă spun eu că m-am uitat. Sigur, totul trebuie să fie al PSD. Nu, e 10,67. În final, aritmetica e pe nuanțe. Aritmetica acestui sondaj, noi am transpus-o la Cotidianul în ediția de mâine. Veți vedea cum arată delegația celor 33 de europarlamentari încă de astăzi, cel puțin extrapolând aceste rezultate ale sondajului Insomar. Sunt, cum spuneam, 10 sau 11 locuri pentru PSD, 10 sau 11 locuri pentru PDL, acestea disputându-și, cum spuneam, la redistribuire un mandat, 7 pentru PNL, câte 2 mandate pentru UDMR și Partidul România Mare, un mandat pentru candidatul independent Elena Băsescu. Cam asta este distribuția celor 33 de locuri, transpunând... Nu este, ar putea să fie. Nu potrivit este. Acestui sondaj. Potrivit acestui sondaj, da. Transpunând în nume, să zicem, mai cunoscute aceste cifre, rezultă că, așa cum spuneam, Elena Băsescu intră în Parlament, își depășește pragul de independent cu mult, fiindcă, iată, sondajul o dă cu 3,9%. Corneliu Vadin Tudor și George Becali intră în Parlament amândoi, cele două locuri care revin PRM sunt ocupate, primele două locuri sunt ocupate de cei doi. UDMR își trimite și el doi reprezentanți, deci din nou domnul Laszlo Tökes va fi reprezentat în Parlamentul European. Din delegația PNL, 7 membri, e o listă suficient de lungă, prind mandate cele patru doamne care și încă 3 colegi ai noștri. Au fost puse în capul listei. De la PSD vom avea pe domnii Adrian Severin, Rovana Plumb, Ioan Mircea Pașcu, Adriana Țicău, Daciana Sârbu, Corina Crețu, Victor Boștinaru, Sorin Cutaș, Cătălin Ivan și Ioan Enciu, nu? De la PDL, domnul Teodor Stolojan, doamna Monica Macovei, Traian Ungureanu, Cristian Preda, Marijan Marinescu, Iosif, mă ajutați? Da. Iosif Matula. Matula. Așa, domnul Sebastian Bodu, Petru Luhan, Rareș Niculescu și Oana Antonescu, rămânând ca între domnul Constantin Dumitru și doamna Viorica Dăncilă, primul de la PDL, primul de la PDL, a doua de la PSD, să se decidă care va ocupa a 33-a poziție. Cam asta este tabloul general.
cel puțin așa cum reiese el din această măsurătoare făcută de Insomar. Cifrele de acolo erau 31 și 30,8, pe când de la datele din sondaj. În acest context, la redistribuire... 31-31. Da, se redistribuie 1,4%. Dacă faceți calculul, noi ajungem la 10,67 și PDL-ul ajunge la 10,42 sau 43. Deci, noastră luați al 30-lea mandat. Al 11-lea mandat. Pe datele acestui sondaj. Nu știu ce va fi duminică, vorba domnului Ungureanu. Și o să vedem, asta? O să vedem. Dacă avem o duminică iar în care Insomarul izbândește iar cu o diferență de 6%, cum a făcut la parlamentare, la exit poll-uri, când a greșit-o. Cu 6%. Ce nu, acum nu are cum să greșească. Vă spun de ce nu are cum? Păi să vă cine explic. A greșit, mai greșește. Nu luați așa. Nu e poezie aici. Dar nu e nicio poezie, e matematică. Și-au greșit-o matematic data trecută cu 6%. Îmi permite să vă explic. Vă rog frumos. Data trecută era primul sondaj când erau votul uninominal. Acum s-a revenit la vot. Da. Acum s-a revenit la votul pe listă, domnul Ungureanu. Este greu să discut cu noastră subiectul ăsta când nu aveți datele de bază. Domnul Grebeanciu, dacă ne ținem de cifre. Poate un lucru. A fost la unii nominali și era pădat de redistribuire de mandate. Știți foarte bine cum s-a lucrat, că de pe locul 3 a intrat pe 1, de pe 2 pe 1. Din cauza asta au fost diferențe. Nu. Dar de aia sunt și diferențe. Deci, domnul Nicolaescu, hai să mai spun o chestiune. Cei care au beneficiat masiv de acest chestiune sunt cei de la PNL care au câștigat 40 de mandate datorită acestei legi. Să fie nuanțat datorită acestor tehnici pe care legea le-a impus. Asta încerc să vă explic. Dar nu e o scuză să o dai în bară cu 6%. Dar nu e o scuză. Și după aia să fii și să spui că acum prezinți realitatea viitoare. Poate că o să fie apropiat, nu știu, dar nu cred că putem conta cu foarte mare siguranță pe cifrele astea. Bun, spuneam că avem o conservare, într-un fel, a situației pe care am înregistrat-o la europarlamentare. La parlamentare, fie ele și pe vot uninominal, la aceste alegeri europarlamentare, cel puțin potrivit Insomar, egalitate între PSD și PDL, aproape același procent obținut de PNL, trec pragul electoral Partidul România Mare și UDMR, bineînțeles, și intră un candidat independent. Sunt însă schimbări importante atunci când vine vorba de poza pentru alegerile prezidențiale. Acela sondaj Insomar, cum spuneam, măsoară în acest moment intențiile de vot ale populației în legătură cu prezidențiabilii anunțați sau neanunțați oficial încă și avem schimbări interesante, cum spuneam. Traian Băsescu rămâne pe primul loc cu 37,5%, urmat de Mircea Geoană cu 24,3% și de Crin Antonescu cu 15,7%. După acest podium vin Corneliu Vadim Tudor cu 6,8% și principele Radu Duda cu 4,2%. Sunt datele sondajului din 31 mai, realizat în perioada 29-31 mai, pe care, în mod corect, ar trebui să le comparăm cu aceleași date, totale Insomar, realizate la începutul acestei luni, adică pe 5 mai, în perioada 30 aprilie-5 mai, când Traian Băsescu, de pildă, avea 38,1%. Repet, acum are 37,5%, deci o pierdere de 0,6 în cazul lui Traian Băsescu. O creștere se înregistrează în cazul lui Mircea Geoană, e vorba de aproape 3% și jumătate, de la 20,8% la 24,3% acum. Crin Antonescu însă înregistrează o scădere accelerată de la 20,1% la 15,7%, iată domnul Nicolaescu, la sfârșitul lunii mai, în vreme ce Corneliu Vadim Tudor cade de la 8,5% la 6,8%, iar principele Radu pierde și el mai bine de 2%, de la 6,5% la 4,2%. Cum spuneam, surprize în această măsurătoare, dincolo de cazul lui Traian Băsescu, care a cărui diferență de procente, practic, e în marja de eroare, deci o putem anula, ca să zic. În cazul lui Mircea Geoană, o creștere importantă, în cazul lui Crin Antonescu, o scădere consistentă. Bun, da. Unde s-au dus procentele? Nu, cred că s-au dus nicăieri. Cred că trebuie Nicolaescu. Să privim cu reținere, deocamdată. Acum le privim cu reținere? Nu. Mă, era bine când se conserva procentul ăla de 20% și acum le primim. Asta puteți să intrați cum doriți.
am și eu dreptul să-mi spun o opinie și eu cred că a mea este corectă, a dumneavoastră poate fi la fel de corectă din punctul nostru de vedere. Eu cred că nu s-a întâmplat nimic deosebit, pur și simplu populația acum este canalizată către alegerile europarlamentare, iar noi venim peste ea și cu fel de alte sondaje. Cred că să treacă aceste alegeri și după aceea trebuie să ne gândim către următoarele alegeri. Până atunci, sigur, luăm datele sub semnul întrebării. Adică dumneavoastră, om politic, vreți să-mi spuneți că oamenilor nu le stă capul acum decât la alegerile europarlamentare? Nu le stă capul la nimic, dar noi venim peste ei cu foarte multe lucruri deodată. Sigur, fiind mai accentuată campania pentru europarlamentare, s-ar putea să fie prima temă. Unde ați văzut dumneavoastră accentuată? Păi, toată ziua televizoarele asta fac, asta dau. Și dumneavoastră, realitatea și alte televiziuni asta fac. Vorbesc despre candidații la europarlamentare. Noastră, oamenii politici nu prea vorbiți, așa cum remarca și Traian Ungureanu. Nu, candidații trebuie să vorbească, nu noi, oamenii politici, ceilalți. Noi am vorbit la alegerile noastre. Deci, noastră, spuneți că e firească această scădere a domnului Nu e firească scăderea, sau eu cred că nu este normală măsurarea acum. Asta spune nimic altceva. Păi și la ceilalți, de ce ar fi valabile procentele? Pot fi toate sub o formă sau alta, din punctul meu de vedere. Domnul Hrebenciu, dumneavoastră care lucrați cu... Sunteți stăpânul procentelor. La o lună de zile după congresul lună și ceva, deci toți analiștii vorbeau de momentul emoțional post-congres. Congresul a fost un succes pentru PNL și este clar că în bătălia lui cu domnul Tăriceanu l-a propulsat pe domnul Antonescu. După care urmează stabilizarea. Așa, și... Adică acel procent era nenatural, spuneți dumneavoastră, cel dar de 20 eu, adică spun toți, au spus toți analiștii în perioada respectivă, merită. Toți analiștii s-au exprimat în acest sens. Era un moment emoțional, că a fost un eveniment în dar noastră, numai din analiști vă inspirați, nu aveți și propria opinie? Păi nu, azi, din nefericire, coincide cu opinia analiștilor, coincide cu părerea mea. Așa, mai departe. Pe parcursul ultimei luni de zile, domnul Antonescu încă nu a intrat în pira de președinte al PNL-ului. El încă se comportă în foarte multe privințe ca vicepreședinte al PNL-ului. L-am văzut în câteva ipostaze, la câteva emisiuni. În viața oricărui om, o asemenea transformare, necesită o perioadă când intri în pielea noului personaj. Deci nu este nimic. Dar cum ar trebui să arate ca președinte? În primul rând ar trebui să vină la toate emisiunile să-și dea cu părerea despre toate problemele zilnice care apar. Sunt atâția purtători de cuvânt la PNL, atâția foști miniștri care sunt foarte competenți și pot să spună părerea. Deci, bun, dar știu mai bine domniile lor acest lucru, dar e pare perioada aceea de o lună de zile în care lucrurile se stabilizează. Poți să glumesc puțin, domnul Hrebenciuc. Vă mulțumesc pentru consultație. Nu, eu mi-am spus pur și simplu părerea. Pe de altă parte, la domnul Băsescu, într-adevăr, de la 38,1 la 37,5 este o scădere. Noi am calculat că domnia sa scade cu 0,75% pe lună și aici este în calculul care l-am făcut, dar dacă comparați acest procent cu cifra din luna ianuarie, pe care văd că nu o aveți aici, acolo domnul Băsescu avea 59%, 59,5%, deci dumnealui după 6 luni de zile, nu, vorbim pe cifre, nu știu, nu vorbesc păi pe dorințe. Păi depășește chiar și media noastră lunară. Exact, deci cu mult, deci 59,5%. Dar să nu uităm că în ultima lună domnul Băsescu a avut foarte dese apariții, s-a comportat extrem de electoral, n-a mai stat așa într-un dolce farniente al funcției, ci pur și simplu s-a implicat. Fiind și perioada de campanie electorală, este un lucru, din punct de vedere al domniei sale, normal, din punct de vedere al viitorului candidat, știți? Lucrează foarte, foarte bine, ați văzut, încă păstrează aura asta de om care încă nu se știe dacă va candida sau nu. Știe foarte bine să mențină în prim plan. Din nefericire pentru domnia asta, în schimb, face și gafe. Și la ultima am asistat aseară aceea cu domnul Livini, care e liderul opoziției în Israel. Ori asta denotă o lipsă crasă de cultură politică la un președinte de talia dumniei sale. Bun, așa cum se pretinde el, cel puțin. Despre cauze și posibile justificări ale acestor schimbări, dar văd că vă pronunțați și sunteți foarte bine informat pe în legătură cu evoluția celorlalți. Dar acum, dumneavoastră, păi vă spun și la al nostru. Vedeți? Nu l-am la ce înseamnă domnul președinte Geană. Da, deci la domnul Mircea Geană s-a întâmplat următorul lucru. Și aceeași chestiune va fi valabilă și la Crin Antonescu în perioada următoare. De obicei, înainte cu câteva luni de zile de alegeri, nu neapărat întotdeauna candidatul are votul întregului partid. Și la domnul Crin Antonescu se va întâmpla acel lucru, pentru că o parte sunt partizani încă ai domnului Tăriceanu și așa mai departe, până vor da mesajul de unitate. Va apărea domnul Tăriceanu să explice că îl susține pe domnul Crin Antonescu să a explicat, mai cu serios. Voce mai mică. Ei, trebuie să aibă vocea mai serioasă. La noi am avut momentul acesta când și domnul președinte Iliescu și domnul Năstase și el la Sidera Paris au explicat foarte clar că susțin un singur candidat
Și acest lucru a început să se vadă. Adică l-a urcat de altă parte, sondaje susținerea domnului Ion Iliescu. Păi da, pentru că procentul, pentru că un partid, ca în viața fiecare și altor partide, dar și el în viața propriului nostru, normal, sunt oameni care încă țin la domnul președinte Iliescu și îl văd prezidențiabil, de ce nu, pentru că aceasta este opinia domniilor lor. Alții îl văd pe domnul Năstase, alții îl văd pe domnul Geoană. Adică dar... vreți să spuneți că și domnul Năstase a pus cricul la ridicarea domnului Geoană? Da, dar nu cred că acest lucru a fost vizibil. Nu trebuie să vă adică s-a transformat în procente. Pe de altă parte, vizibil, dacă îmi permiteți. Domnul Năstase, pe de altă parte, mai e bun conducător de mesaj către populație? Pe către populația PSD, da, și cred că și pentru cealaltă populație. N-am stat să analizez neapărat acum personalitatea domnului Năstase în acest moment vis-a-vis de electorat. Mă preocupă ce se întâmplă cu domnul președinte Mircea Geoană. Pe de altă parte, el, domnul Geoană, de acum se apropie din ce în ce mai mult de cifra partidului. Și tot cu cât se apropie, de... dar mai are mult. Mai sunt 7%, nu înseamnă mult. Ce 7% față de imensitatea Universului, e adevărat. Dar uitați-vă că într-o lună a crescut cu 4%. Deci, comparația cu imensitatea Universului, chiar nu și are loc aici, domnul Iliescu. Deci se apropie, deci se apropie și asta și... spuneți că îi se va întâmpla și domnului Cristian Antonescu, în care final în se vor clipa de față e cu 5% sub se vor egaliza în final, o să vedeți. O analiză interesantă, îi mulțumesc domnului Hebenciu pentru consultația pe degeaba dată, dar cred că lucrurile sunt mai complicate, dar le lăsăm pentru după alegerile europarlamentare. Domnul Ungureanu, cum vi se pare această ierarhie a prezidenților măsurată acum? Interesant, eu cred că domnul Antonescu... Că domnul Antonescu ne-a făcut o serie de servicii și și-a făcut o serie de servicii. Pe de altă parte, e foarte interesantă rata de... Vă urez eșece cu ocazia asta. E foarte interesantă povestea cu domnul Geoană, care e sub cota partidului. Cum n-ați calculat rata de avans a domnului Geoană lunar? Da, cum ați calculat-o la Băsescu, rata de scădere. O calculați și deci vreau să vă spun, haideți domnul Ungureanu, dacă discutăm de treaba asta, o să vedeți că noiembrie, după aceste cifre, aceste cifre, domnul Băsescu avea în jur de 34% și domnul Geoană în jur de 32-33. Bun. Mai nu mai e mult până atunci. Cred că m-am omit, dar era bine invitat aici. Nu sperăm, simulările care eu le-am făcut de-a lungul anilor m-au confirmat. În noiembrie, în care an? Noiembrie 2009. Domnul Ungureanu, continuați-vă raționamentul. Așa, bun, deci odată remarc... Domnul Ungureanu, trebuie să reclamați și noastră că încă... Domnul Hebenciu, lăsați-l pe domnul Ungureanu, că altfel vă întrerupe și... Antonescu la propria lui cădere. E foarte interesant cum omul ăsta cade de la nivelul de prezidențial la nivelul de combatant subpartinic, aș zice. Cu domnul Geoană e o problemă. El e tot timpul sub rata, sub nivelul propriului partid. Nu poate să-l ajungă. Și cred că asta nu poate să-l propulseze în competiția prezidențială în mod credibil. Dar domnul Băsescu e altfel. Rata lui e peste rata partidului, ceea ce înseamnă că bazinul lui electoral e mai mare decât bazinul PDL. Și asta cred că va fi problema care va decide până la urmă prezidențialele, dacă discutăm de ele și acum în campanie europeană. Bun, măsurarea aceasta a poziției domnului Mircea Geoană sub cea a partidului o faceți tot pe bază de sondaje, fiindcă până acum n-a fost într-o astfel de toate sondajele, domnul Geoană a fost sub cota partidului. Deci, acest sondaj, cine demonstrează astăzi? Că în turul 2 vor fi domnul Băsescu și domnul Geoană. Deci, de asta devine de acum o cuvioasă de certitudine. Posibil, da. Pe de altă parte... Dar nu asta, domnul Grebenciu, s-a spus în... Sondajele ne spun toate că domnul Geoană e sub cota partidului, până una alta. Nu, eu discut cine va fi în turul 2 acum. Așa. Pe de altă parte, uitați-vă că încă o dată, vă reamintesc că în ianuarie domnul Băsescu avea 59%. Nu vă legați de amintiri. Nu. Problema nu este Geoană. Geoană e sub partid tot timpul. Și din nefericire pentru dumneavoastră, vântul schimbării începe să adie. Poporul începe să simtă că încă 5 ani e mult cu domnul Băsescu. Pentru că am făcut aceste analize. Și în general, analizele mele s-au confirmat, domnul Ungureanu. Domnul Hrebenciu, eu nu zic că nu sunteți deci foarte, foarte bun prezicător, să dar o decid convins, alegătorii, să știți. Da, bineînțeles că alegătorii bun. Decid. Și încă o dată vă spun, încă 5 ani cu domnul președinte Băsescu înseamnă prea mult pentru România. Asta am pierdut prea mult în acest an, în acești 5 ani, ca să ne mai permitem 5 ani. Bun, apropo de pierderi, constatăm că procentele astea se pierd și se câștigă în general pe limba fiecărui candidat, fiindcă adeseori și acum vreau discursul să mă dau un le argument. Joacă... Mi-l dați imediat argumentul. Discursul le joacă feste unora dintre cei pe care i-am analizat noi aici, cel puțin cei trei aflați pe
podium au avut în perioada recentă tot felul de derapaje lingvistice care s-ar putea, într-un fel, să se regăsească și în matematică, nu numai în gramatică. Bugetul acesta este decât o bază pentru un program anticriză. Vă întreb dacă în acest moment vă mențineți această declarație. Pentru orizont de 4 ani de zile, da. Problema e că dacă vă mențineți această declarație, aveți o altă problemă. Aceasta este una din greșelile de limbă română flagrante pe care le faceți dumneavoastră sistematic. Vom încerca să ne îndeplinim toate promisiunile care le-am făcut electoratului nostru. Aveți aceeași tendință asasină față de P, din pe care, ca și domnul Tăricianu. Rugămintea mea ar fi, domnule președinte, să luați o profesoară de, rugați o profesoară de limba română. Nu, am avut profesoară foarte bună limba română, cred că s-a mai pierdut pe parcurs câte ceva. În cadrul vizitei voi avea întâlniri cu președintele Shimon Peres, precum și cu șeful opoziției, domnul Livini, președintele partidului Kadima. Asta trebuie să facă oamenii care rămân fără serviciuri. Să ia niște droguri ușoare. Da, droguri ușoare, vorbe care rămân dureros, probabil săpate. Credeți că astfel de derapaje, cum spuneam, contează la electorat? Se transformă în procente minus? Sunt doar exemple, repet, foarte recente. Dacă ne apucăm să căutăm în arhive, găsim mult mai multe. Eu sper să conteze. Sau lumea superficială. Așa cum trebuie să conteze. Adică domnul Băsescu a avut o greșeală de informații. Este un lucru care trebuie admis de și corectat. Care e capitala statului New York? New Jersey. Nu. Bun. Mai departe, greșelile de limbă ale domnilor Antonescu și Joana sunt un deserviciu, scuzați-mă, făcut generațiilor care vin, care trebuie să vorbească totul românește. Nu poți să spui serviciuri, nu poți să spui am decât o cămașă. Nu se poate lucrul ăsta. Totuși suntem în 2019, că suntem în Uniunea Europeană, măcar să ne vorbim limba, nu? E așa greu? Toți putem greși în limbaj. Dar nu sistematic. Toți putem greși, putem avea scăpări de vorbire. De acord. Mai ales în public, când vrei să exprimi anumite idei. Și așa este. Atunci, nu puteți de intransigent, că nu este cazul. Dar nu, dacă eu zic că altceva contează. Să fii cinstit, să fii corect, să transmiți mesaje pe care oamenii le așteaptă să le îndeplinești. Pentru că asta contează la un candidat. Nu că a greșit odată spunând într-un fel. Sau să-ți acceptați greșelile. Și să asumă și greșelile. Bun, atunci să le asumați. Nu v-ați asumat nimic. Asta e altă problemă. Eu mi-asum tot ce am greșit. Dăm din casă la timpul emisiunii. Bun. Vreau, aștept și ca și domnul Antonescu, ca și domnul Joana să spună, domnule, avem o problemă cu limba română. Și atunci acum, discutăm. Dacă lui Antonescu îi spuneți că ai probleme cu limba română, iertați-mă, dar nu sunteți corect. Nu l-am pus să vorbească așa. L-ați auzit vorbind de ani de zile. Odată l-ați auzit greșind și îl taxați, iertați-mă, dar nu-i corect. Greșeală întâmplătoare. Nu, nu-i corect. Cine vorbește românește nu face greșeală așa nici în somn. Ba da, oricine poate să greșe. Domnul Murea, din nefericire trebuie să vă dezamăgesc. Vă rog. Îmi pare rău, dar eu știu că sunt convins că mulți români fac asemenea greșeli. Știți că în funcție de regiunea țării, greșelile sunt de o natură sau alta, știți? Așa. Dar eu cred că greșeala domnului Băsescu este mult mai gravă decât serviciurile domnului... Dar de ce credeți asta? Păi să vă explic de ce. Deci Țipi Livni este o personalitate cunoscută a lumii politice internaționale. Ori dacă tu ajungi, a fost candidată împreună cu Netanyahu, a și câștigat cu un procent, 2% în plus, n-a putut să facă guvernul, nu s-au luat parerile cu ea. Israelul nu este un stat oarecare. Dacă m-ați fi întrebat, eu știu de alt stat, chiar eram, admiteam o asemenea chestie. Israelul este un stat în care n-ai cum să nu știi cine este liderul opoziției. De acord, toată lumea știe după aia. Ori la nivelul unui șef de stat nu este admis așa ceva. Acum gândiți-vă cu ce aer se întâlnește cu domnul Livini și o să o vadă pe doamna Țipi Livni acolo. Eu cred că o să întâlnească foarte bine. Bun, se vor întâlni foarte bine, dar puneți-vă în locul doamnei Țipi Livni când va discuta cu domnul Băsescu. Ori nu e prima dată când se întâmplă un asemenea lucru, iar greșelile pe diplomație pe care domnul Băsescu le-a făcut, Revenciuc, ne costă ca țară. De asta vă spuneam că încă 5 ani este foarte mult. Nu cred, eu cred că sunt primul care spun că președintele a făcut o greșeală, o va corija. Dar domnul Joana a făcut o greșeală la el în Ogradă, că nu știa unde e comuna Măgurele. Da?
Nu știu dacă atunci, hai să nu mai mare greșeală în Comuna Măgurele vis-a-vis de Țipirii. E foarte aproape de București. E vorba de deșeul de un șef de stat. Acum, asta facem. Sigur. Totuși, domnul Băsescu este totuși președintele României. O asemenea chestie n-ai cum să o admiți. Domnul Joan e candidat la președinția României. Da, domnul Joan nu a făcut niciodată o greșeală de natura acelea pe care face domnul Băsescu. Dar Măgurele unde sunt? Le comparați, comparați efectiv, adică comparați acestea nu știu. Păi e mai grav să nu știu unde e Măgurele. Domnul Ungureanu, e România totuși Măgurele? Vreau să spun că maniera asta așa bun, în care puneți în derizoriu Măgurele. Dar domnul Joana s-a pus singur în derizoriu. Pe de aici, faptul că domnul Joana a vorbit despre Măgurele, nu a pus România într-o poziție dificilă vis-a-vis de Israel. Dar a pus pe români. Numai acum, decât anul trecut, a avut... Până lămuriți geografia și istoria, facem o pauză de publicitate și stabilim și onomastici și alte probleme de gramatică. Revenim după publicitate cu greșeala pe care ne-o promite că a cules-o domnul Hrebenciu. Ia o pauză. Răcorește-te cu Scol. Uneori îmi schimb culoarea părului, dar niciodată șamponul protector. De când am descoperit Color Viv. Șamponul Elsev Color Viv de la L'Oreal protejează culoarea săptămână după săptămână datorită tehnologiei rețea cu dublu efect. 1. Nutri-filtrul UV hrănește părul. 2. Reflectă lumina. Culoarea este protejată, strălucirea este amplificată cu 85%. Săptămână după săptămână, culoarea rămâne intactă. Elsev Color Viv de la L'Oreal. Pentru mine este cea mai bună îngrijire din lume, pentru că meritați. Noi credem că nu există oameni mari și oameni mici. Există oameni mari și oameni mari. Cei care ajung cunoscuți și cei care îi susțin în felul lor. De aceea, de 10 ani, noi te susținem, pentru că orice faci este important. BRD Grup Societe General. Tot mai simplu. Mult mai cremos și într-un nou ambalaj, Nutri-Day este un iaurt pe gustul tău. Mmm! Nutri-Day. Nutriție pentru un corp sănătos și puternic. Mama, bunica, tăsa, tăsa ca să-și îmbrăce casa. În loc să mă duc să mă joc cu copiii afară, veneam mai bine și țeseam. Nu-i greu dacă îți place. Acum învăț și eu alți copii. Mi-e drag, trebuie să pui suflet. Dacă te-ai născut și ai crescut, cu treburile ăștia nu poți să te lași de ele. Există un loc în care tradiția se păstrează vie. De acolo vine Pate Sibiu. Bramac Protector sfidează provocările naturii. Oferă rezistență sporită la fenomene naturale, la depuneri de praf și reziduri. Spune-i acoperișului pe nume Bramac. Peugeot Partner Origin. Surprinzător de multifuncțional. Peugeot Beeper. Făcut să străbată orașul. Peugeot Partner. Un plus de capacitate. Ai reduceri de până la 2678 de euro pentru utilitarele Peugeot și finanțare garantată oricărui venit prin MyDeal. Trăim într-o lume cu 1000 de posibilități. Sau niciuna. O lume în care am ajuns să uităm cine suntem. Trebuie să începem cu noi. Să redescoperim ce e al nostru. Valorile. Tradiția. Cărțile cu care am crescut. Care trebuie să existe în fiecare casă. Pe care trebuie să le dăm mai departe. Nu uita niciodată asta. Citește. Miercuri, 3 iunie, apare următorul număr din colecția Biblioteca pentru toți. Delirul, de Marin Preda. Numai cu Jurnalul Național. Cum îți simți dinții azi? Nu prea curați? Placa bacteriană începe să se depună imediat după o curățare profesională la medicul dentist. Sfatul meu? Luptă împotriva acesteia cu ultima inovație de la Colgate. Colgate Total Advanced Clean. Îți oferă 12 ore de protecție antibacteriană și conține un sistem avansat de curățare pe bază de siliciu, similar celui utilizat de medicii dentiști. Îndepărtează placa bacteriană pentru a te bucura mai mult timp de senzația de curățare profesională care durează. Noul Colgate Total Advanced Clean. Colgate, marca cea mai recomandată și utilizată de medici dentiști. Fă-ți loc în bibliotecă! 100 de cărți pe care trebuie să le ai. Colecția cu cei mai buni autori străini și români, de acum cu ilustrații atractive în fiecare volum. Săptămâna aceasta în Biblioteca Adevărul. Accidentul și orașul cu salcâmi de Mihail Sebastian. Două titluri într-un singur volum la doar 7 lei și 99 de bani. Urmează aventurile lui Sherlock Holmes. Vine tu, Casa de
pe canal și Călătoriile lui Gulliver. Cărțile Adevărul, cărți de calitate la un preț imbatabil. Nu uita, joi 4 iunie, prima carte cu ilustrații la fiecare 100 de pagini. Titlurile Accidentul și Orașul cu Salcâm de Mihail Sebastian într-un singur volum. Doar 7 lei și 99 de bani, numai împreună cu ziarul Adevărul. Rușinată de călcâiele uscate sau crăpate, încearcă noua cremă de călcâie cu keratină de la Scholl. Noua formulă conține acum Active Repair K+, pentru stimularea procesului natural de refacere a pielii. Rezultate vizibile în 3 zile. Noua cremă de călcâie Scholl, formulă îmbunătățită. Scholl. Participă la promoție, ia CD-ul de colecție și poți câștiga unul dintre cele 5 Volkswagen Scirocco. Fă-ți plinul cu încă o mașină la OMV și Petrom V. Pentru unii, stilul băii este important. Pentru alții, siguranța contează. Pentru copii, este un loc de joacă. Dar în multe băi, bacteriile și mucegaiul distrug frumusețea și siguranța lor. Acum ai soluția. Kiturile de rosturi și silicoanele ceresit cu formula MicroProtect, care îți protejează baia și o fac un loc sigur. Sistemul ceresit MicroProtect, pentru o baie minunată lipsită de mucegai. Protejează-ți baia cu ceresit MicroProtect. În 45, România și aliații săi înving Germania. După 60 de ani, o batem iar. De data asta, de 3 ori. Bătălii la Stuttgart, Berlin și Hamburg, cu Stuttgart, SV și Hertha. General Lucescu. Arsenal, 11 jucători. Armă mortală, călcâi Buga. Ziarul Ziua vă oferă tot jurnalul de război în suplimentul Ziua Sport din 6 iunie și DVD-ul cu meciul Rapid Hamburg. Nu rata oferta specială a lunii de la Danone. Acum activia cereale integrale, pachet promoțional, plătești 6, primești 8. Plătești puțin, primești mai mult. Noles Civitau Green Tea este făcut de frunze de ceai din India, alese cu grijă, la care adaugăm aroma căpșunilor, pentru gust delicios. Antioxidanții naturali te ajută să ți-i protejezi corpul, dar destul cu teoria. Să trecem la practică! Noul Nesti Vitao Green Tea îți protejează corpul oricând ai nevoie. Vezi? Funcționează! Am revenit la Ora de Foc împreună cu Viorel Hrebenciuc, Traian Ungureanu și Eugen Nicolescu. Discutam despre rezultatele sondajului Insomar prezentat în premieră în această seară, realizat la comanda Realitatea TV, care, în privința candidaților la președinție, repet, îi plasează în următoarea ordine: Traian Băsescu 37,5%, Mircea Geoană 24,3%, Crin Antonescu 15,7%, Corneliu Vadin Tudor 6,8% și Principele Radu Duda 4,2%. Creșteri, cum spuneam, pentru Mircea Geoană, scădere pentru Crin Antonescu de la 20,1 la 15,7, pentru Corneliu Vadim Tudor de la 8,5 la 6,8 și pentru Principele Radu Duda 6,5 la 4,2. Toate aceste mișcări întâmplându-se în interval de o lună. Vorbeam înainte de pauza publicitară despre posibile cauze ale acestor evoluții și inclusiv despre acele derapaje de limbaj, greșeli, gafe pe care le-am contabilizat în ultimele săptămâni și care s-ar putea transpune și în aceste procente. Și domnul Hrebenciuc ne spunea că, în afară de povestea cu lidera opoziției, Țipi Livni, domnul Traian Băsescu ar mai fi avut la activ o astfel de eroare diplomatică. Nu mai vreau să revin, dacă m-ați spus, v-am vă promis, spun. Ținem da. Datoria. Era nu trebuie. Da. Da. Avem, avea gafa aceea cu Palestina, dacă țineți minte când... Reamintiți-ne, nu mai știu. Păi la precedenta vizită pe care a avut-o în Siria, dacă nu mă înșel, când a vorbit de statele din jur vecine ai Siriei, nu a pronunțat Israel și a spus Palestina. Ori țineți minte că în Haaretz a fost, în ziarul Haaretz a fost o mare, un articol extrem de dur și s-a luat atine chiar din partea Ministerului de Externe israelian, pentru că totuși e o chestiune gravă să nu menționez un asemenea vecin. Și acum s-a venit cu domnul Livini, fă dați seama că am... O schimbare de sex în politica mare, nu e... Fiind fost agent al Mossadului, doamna Țipi Livni, dacă vorbim de agenți, nu-i păcat să nu vorbim de domnul Severin și de lista lui de agenți. Și de noua lui pe uvertură, performanță superbă. De ieri și de astăzi, cu declarațiile desfințate până la urmă de chiar partidul, cele în legătură cu corupția de la Socialist European,
din Parlamentul European. Cum e asta? Cine face un deserviciu României până la urmă? Deci vicepreședintele grupului socialist european din Parlamentul European, domnul Svoboda, ajunge să se delimiteze de domnul Severin. După declarațiile, după topul pe care domnia sa l-a inspirat, înțeleg, cei 12 parlamentari indezirabili, 10 indezirabili în Parlamentul European, între care și Monica Macovei. Rezultatul e că domnul Severin s-a plasat și în afara grupului și în afara Parlamentului. Eu cred că domnul Jonar trebuie să ia activ în considerație o sancțiune împotriva domnului Severin. Dacă tot vorbim de cine servește și cine nu servește, nu se poate. Nu știu, treaba lui ce face. E apropo de imaginea României în Europa. Excepțional maniera în care a schimbat subiectul domnului Ungureanu. Dar nu e, ăsta e subiectul zilei, domnul Grebenciu. Nu, frumos, eu v-am lăudat acum, nu trebuie să... Onoarea și serviciul ăsta vi l-a făcut domnul Severin. Eu n-am făcut decât să-l traduc și să-l aduc în fața spectatorilor. Să-l aducem noi în fața telespectatorilor acest subiect. Boroboasa e că domnul Severin a ajuns să fie cenzurat de propriul grup parlamentar din Parlamentul European și e cap de listă în România. Subiectul ăsta va fi mâine în discuție chiar dar cu pricina cu doamna Macovei, cu domnul Severin. Bine, putem să-l începem de așa și discutăm mâine. Nu, dar probabil că e tot din seria fiecare pe limba lui Piere, cum spuneam. Nu, dar este o construcție întreagă. Chestiunea aceea corupție la Comisia Europeană sau ce anume? A, e mai complicat. Povestea că Comisia Europeană e coruptă, că domnul Barro, care este vicepreședintele Comisiei și președintele Comisiei Juridice, are interese bizare, dubioase, apropo de raportul pe justiție în România, de lucrurile astea s-a declarat de domnul Severin, s-a delimitat chiar grupul din care face parte. Grupul socialist, astăzi, prin domnul Svoboda, care e vicepreședinte. Va explica, domnul Severin, mâine... O să ne explice mâine, în felul lui, cu domnul Svoboda. Iar la experiența declarare, domnul Severin, eu nu cred că a gafat. Dar nu e vorba de dacă s-a alege sau nu, e vorba de ce serviciu face România în Parlamentul European. Totuși, pe dacă e vorba să vorbim despre de serviciile care hai le fac colegii dumneavoastră... Eu cred că noi nu facem de serviciu României. Bun, haideți să revenim la sondaj și la cifrele lui. Spuneați, domnul Hrebenciuc, mai devreme că, de pildă, procentul din precedentul sondaj de la începutul lunii mai pe care l-a înregistrat Crin Antonescu era rezultatul congresului, a acelei emoții din confruntarea Crin Antonescu Călin Popescu-Tăriceanu. Aceeași explicație și pentru procentul PRM și respectiv al lui Corneliu Vadim Tudor arestarea domnului Becali. În momentul arestării lui Becali? Adică nu atât, adică ce se întâmplă, da? Motivul pentru care a fost arestat Becali a dus la această stare emoțională care s-a creat. Să ne gândim, la români, mașina este un lucru sfânt. Dacă o găsim zgâriată, facem prăpăt. Dacă mai dispare oglinda sau ștergătorul, e rău. Dacă ți-o fură, vă dați seama cam ce se întâmplă. Amintiți-vă scena aceea în care la bloc tot timpul stă cineva să uite dacă n-a pățit ceva mașina, n-a dat copilul cu mingea nea și așa mai departe. Ori domnul Becali a fost arestat în contextul în care lui s-a furat mașina și hoții erau martori la această chestiune. Deci era ceva cu totul și cu totul... Bun, deci acel context, spuneți dumneavoastră, l-a și ridicat... Și gândiți-vă că a fost înainte de Paște, a fost extraordinar de mediatizat. Eu țin minte că vinerea Paștelui s-a discutat, nu s-a mai discutat de chestiune religioase, s-a discutat de eliberarea domnului Becali de la Jilava. Sau de aici rezultă de la un sistem întreg de valori juridice. Dacă e Paște și dacă e domnul Becali și dacă i s-a furat mașina și dacă ia pe ea o stat, deci nu trebuie arestat. Eu n-am spus asta. Păi, le-ați amintit? Eu am explicat cum a crescut. Deci era greu. Da, deci era greu. Eu o să vă spun sincer, tot în sondaj era 82% din populație era alături de domnul Becali. Apropo. Nu cred. Bun, acum domnul... Și aici, sigur, că asta e o problemă subiectivă. Eu acum spun, adică sunt atâția oameni în Parlamentul European în care nu știu dacă Becali sau domnul Becali sau domnul Vadim... I-am văzut și pe Jirinovski la Consiliul Europei, nu la Parlamentul European. Parlamentul European. Nu, dar de ce? Au fost reprezentanții lui Le Pen, au fost în Parlamentul European și au făcut chiar și un grup parlamentar la un moment dat, cu ajutorul PRM-ului, așa. Vor face parte și domnul Vadim și domnul Becali dintr-un grup parlamentar? Insuccesuri pe toată linia, o să vedem cine? Dacă vor avea eșece, asta este. Da. Asta citați din proprii colegi de partid. Eu citesc dintr-o deviză care e nedreaptă și replica... Bun, 5,9% spune sondajul Insomar că ar obține Partidul România Mare, ceea ce îl califică și pe domnul Corneliu Vadim Tudor și pe George Becali pentru Parlamentul European, dacă veți fi colegi, totuși, în Parlamentul nici European. Nici asta. Eu nu o să fiu colegă niciun fel cu domnul Vadim sau cu domnul Becali. O să fiu simultan, dacă vreți, în Parlamentul European. Eu nu cred că ei vor intra în Parlamentul European.
răspund. Și punem cazul, fi, da? Dacă, dacă cazul, hai să ne gândim ce va fi dacă nu vor fi. Nu vreți să ne gândim la asta? Nu e mai interesant. Păi dacă nu vor fi, e sigur, nu vor fi. Vreau să ne insistați să spuneți ce va fi dacă vor fi. Atunci acel 5,9 se redistribuie și... Vom mai lua câte un parlamentar ia PSD, unul ia PDL-ul, deci crește numărul. Nu vă grăbiți. Dar vor intra, stați liniștit. Credeți? Da, da. O să vedem. Să nu uităm că la alegerile europarlamentare precedente, George Becali a ratat cu 5.000 de voturi. Nu, haideți să vă spun, nu. El a avut 485% de domnul Becali data trecută. Adică 5.000 de voturi. Nu, 7.000 de voturi i-au lipsit, care reprezentau, mai avea nevoie de un vot la două secții jumate, pentru că avem 17.000 și ceva de secții de vot. Așa i-ați explicat noastră, așa l-ați consolat seara. Nu, așa e, de asta era, a fost la votul care a lipsit. Acolo i-ați un făcut vot la două calculul. Secții jumate. Să ai 485%, nu-i de acolo. Puteai să fii și o să-l acum? Și el a zis, bă, deci ce ieftin era. Și domnul Vadim a avut aceeași problemă, adică a fost la Muchie, n-a intrat. Nu, dar ce spune domnul Ursu, totuși, cred că ar trebui luat în considerare, și anume că PRM-ul n-a intrat în Parlamentul României, dar ar putea să intre în Parlamentul European. Ceea ce cred că, într-adevăr, este o problemă, dacă vă credeți așa, pentru noi, pentru români. Nu neapărat este o problemă extraordinară, dar este o problemă. Da. N-au reușit, prin votul românilor, să intre în Parlamentul nostru național, dar o să fie colegi cu domnul Ungureanu, care nu, cred că totuși e colegi cu mine. Sunt parlamentari ca și dumneavoastră. Nu sunt în alt grup. Dar mesajul românii nu-i votează să fie colegi cu mine. Nu. Și cu ai dumneavoastră voi place. Dar de ce numai cu mine? Cu doamna Nonica Nicolae nu vor fi colegi? Dar și cu doamna Monica Macri. Vor fi. Bun, și cu Monica Nicolae. Vă dați seama cum va fi Vadim și cu Monica Nicolae. Da, exact, ce va fi în Parlamentul European, domnul Ungureanu. Dar nu vreți să spuneți că noi am votat să intre. Va fi o splendoare. Bun. Nu, dar rămâne la sos aliat cu... Nu știu de ce am ajutat. V-ați găsit împreună. Domnilor, nu sunt votat să fie colegi cu mine. Domnul Ungureanu nu vă permite. Pe cine conduce emisiunea asta? Numai sau domnul Ungureanu? Domnul Ungureanu vă impuneți. Dacă se trage din două direcții, n-am ce face. Aveți impresia că se trage. Noi chiar vă laudăm. Eu asist la o armonie foarte productivă pe axa Hrebenciuc-Nicolescu și n-am decât să o aplaud. Deci considerați că e productivă? E foarte productivă, să știți. Dacă nu asta stabilim că va fi coleg cu mine, atunci va fi coleg. N-am stabilit, nu. Stabilesc datele sondajului. Păi dacă pe această logică... Datele sondajului nu stabilesc nimic. Deci ascultați puțin, nu. O să vedem ce o să fie. Deci, pe logica domnului Ungureanu, că 5,9% nu vor intra în Parlament, vedeți că și Elena Băsescu are o reală problemă. Dar cine a spus că are intrarea asigurată? Față 3,3 are un 0,6 în plus doar, conform sondajului. Este în marja de acel 1,5%. Deci va trebui ca PDL-ul să ia măsuri. Riscă să ajungă acasă cu batic, așa cum spunea că v-ați dorit dumneavoastră? Da, nu, mi-am dorit așa ceva. Nu. Așa a declarat, știți această declarație, că, am auzit că dumneavoastră ați vedea-o numai stând acasă cu batic. Eram la Piatra Neamț în campania electorală așa și n-am văzut-o. Dar ați avut vreodată o astfel de discuție cu domnișoara Elena Băsescu în legătură cu implicarea în politică, în legătură cu rolul femeii? Vreți să depășim puțin subiectul? Nu, întrebam, fiindcă noastră m-ați auzit pe mine deschizând subiectul. Noastră ați pronunțat numele Elena Băsescu. Deci am pronunțat numele... Nici nu-mi trecea prin cap să vă întreb, serios. Da, îmi dau seama, sunteți nevinovat complet, nu. Eu am pronunțat numele în contextul sondajului. Și atât. Bun, deci există, spuneți, riscul ca domnișoara Elena Băsescu să nu treacă pragul? Da, are și același risc, sigur. Fiind în marja de eroare acestui sondaj. Da, are 0,6 în plus, că trebuie 3,3% ca să intre. Și la 3,9 este foarte puțin. Înțeleg că sfăduiți PDL-ul să fie mai vigilent ca să-i dea voturi Elenei Băsescu să-i dea în Parlament. Exact. Asta înțeleg că face. Exact. Să crească norma aia de 10 voturi pe secție? Trebuie mai mult de atât? Da, nu. Domnul Ungureanu spune că nu există o asemenea chestie. Eu n-am spus decât că văd că îl considerați pe Vadim în Parlament și nu aplicați riscurile pe care le aplicați Elena Băsescu și nu Vadim Tudor. De nu e diferența prea mare în sondaj. Acolo e 0,9 față de pragul electoral. Asta e vorba de intenție generală, o să vedem câtă lume se duce. Vorbeam mai devreme atunci când ne refeream la cei trei principali competitori pentru Cotroceni despre felul în care știu să-și fac în aceste zile campanie, despre felul în care aproape că fac totul pentru voturi, totul pentru victorie. Și am avut recent câteva mostre despre tot felul de giumbușlucuri, clovnerii și alte ghidușii electorale la care sunt în stare să apeleze oamenii politici importanți atunci când caută măcar un vot în plus.
Miza alegerilor prezidențiale este tot mai mare, iar politicienii sunt dispuși să facă tot felul de jumbuș lucruri pentru a-și mobiliza potențialii alegători. Profitând de campania pentru alegerile europarlamentare, prezidențiabilii au ieșit la încălzire și au început turneele electorale cu 6 luni înainte de momentul votului pentru Cotroceni. Și nu oricum, ci în acțiuni care mai de care mai speciale. Traian Băsescu, Mircea Joană și Crin Antonescu, aflați pe podium în sondajele de opinie, au pornit cu Dumnezeu înainte, trecând pe la slujbe religioase, cu lumânări în mână, obținând binecuvântarea ierarhilor în bătălia lor politică pentru binele națiunii. Cu șanse bune și cu muncă multă și cu puțin noroc de la Dumnezeu și de la români, voi fi viitorul președinte al României. Domnul Dumnezeu să vină prin prezentarea pe care ați pornit, să vă dea biruință și să se împlinească toate cele bune și de folos. După ce termină cu enoriașii și preoții, se aruncă direct în băile de mulțime, prin piețe și iarmaroace. Tonescu, președinte al Partidului Național Liberal. Ca să fie simpatici, politicienii se întrec în activități dintre cele mai neobișnuite. Mai tund o oaie, mai sapă în nisip, mai îmbrățișează câte un alegător. Facem așa? Facem așa? Facem așa și lucrăm împreună, da? Și discursul lor este îndoit ca un cârlig, ca să agațe cât mai multe urechi de alegători. Ne distram că speriam studenții, atâta minte aveam atunci. Cum au fost copiii dumneavoastră? Cea mică a fost mai doritoare să cunoască decât a fost cea mare, ca să nu spun mai obraznică. 4 ani a denunțat ceea ce domnia sa a numit, pe bună dreptate, atunci sistemul ticăloșit. Azi îl conduce, îl patronează. E la intrarea în bordelul politicii românești ca o codoașă bătrână. Încă mă trezesc noaptea din somn, aducându-mi aminte de o doamnă sau de un domn, de obicei, probabil și bolnav, care mi arată un talon de pensie și am avut acest strigăt de disperare, de resemnare, uneori cu o lacrimă. Și pentru că vor să demonstreze că sunt la fel ca alegătorii lor, politicienii nu se dau înlături nici de la manifestări artistice, indiferent de talent. E bun ca dirijor, domnule. Când avem în Germania, nu ne-am eliminat. E bun ca dirijor, domnule. Da, foarte bun. Da? Vede, și la partid, tot așa, armonie în tu disonanță nu, iese? Nu, de ce spune că e în disonanță? De ce vă bazați? Mai pe niște declarații ale domnului Mitrea, pe niște acțiuni ale domnului Vanghelie, ale domnului Mazăre de la Constant. Domnul Ursu, haideți să ne înțelegem la urmă. Vorbim aici de scamatorii electorale. Uh-huh. Adică tot ce am văzut chiar nu mi se pare... cum să spun, ceva de condamnat. Așa. Păi nu, să știți că ăștia scamatorii sunt o meserie foarte onorabilă. Nu, dar titlul meu nu are nicio legătură cu ceea ce s-a arătat pe ecran. Știți? Scamatoria este una, ce s-a văzut pe ecran este cu totul altceva. Știți? Adică nu înseamnă că e dacă bun ați asta, dat titlul totul, ăsta, totul pentru victorie, bun dacă asta? Ați dat titlul scamatorie, e și real ce s-a văzut acolo. Știți? Nu încerca să manipulați. Adică vreți să spuneți că nu există politicieni de ăștia care iau jobenul și din el iese iepurașul care nu era acolo? Nu. Nu? Toți sunt cinstiți și iepurașul chiar era sunt acolo. Sunt mult mai mulți cinstiți decât vă imaginați. Să știți. Deci mult mai mulți cinstiți decât vă imaginați, domnule. Ne bucură această veste. E probabil știrea serii. O să o consemnăm ca atare. Și comparați-o și cu cei din mass media, apropo. Categoric. Avem și datele astea, să știți. Le-am scos din computer înainte și vă dăm lista la da, plecare nu, ca să aveți și noastră ce analiza la partid. Nu, da, domnul Nicolescu, ce ați dat dumneavoastră pe post, mi se pare că sunt lucruri care se fac de 20 de ani. Nu e nimic nou sub soare. Nu se fac oriunde în lumea asta. Că se joacă cu lopățelele, că tunde oaia, că unul vorbește puțin mai colorat. Așa se face politic în toată lumea. De ce mi se pare că este o scamatorie când sunt lucruri care au ajuns să fie chiar plăcute de unii cetățeni? Nu-i dai cetățeanului ce dorește, ce vrea? De ce să-i dai sobrietatea care nu-i spune nimic?
poate că dacă te joci cu copiii, te joci cu lopățele, poate câștigi două mame, cu două voturi. Care este preluat pentru domnul Joana? Niciuna. Mă rog, oamenii în general, o mamă. Unii vor să câștigi două mame. Erau multe mame acolo la joacă. Nu, la joacă. Domnul Nicolescu, dar domnului Crin Antonescu, da, de pildă, îi se potrivesc ăstea cu bordelul, cu codoașa, cu pipițele? Îi se potrivesc? Nu, eu cred altceva. Profilului politic. Cred altceva, că... Totuși, candidatul Crin Antonescu este un om de cultură, este un om care știe foarte multe lucruri, este un om care știe multă istorie și care știe să folosească cuvintele într-un mod plastic, ca să poată să sugereze cu adevărat ce se întâmplă cu unul sau cu altul. Sau, dacă vreți, să pună eticheta pe un anume personaj politic. Și o face cu maestria, aș spune eu. Maestria fiind asta cu bordelul? Eu, nu neapărat bordelul. Sunt multe alte cuvinte pe care le utilizează într-un mod meșteșugit. În română, că în engleză... Eu cred că el vorbește pentru cetățeanul român. Aici se alege, nu se alege unde vreți dumneavoastră. Habar n-am unde. Nu, aici, în România. Aici se alege. Iar cetățeanul român vrea să-l audă că este corect și este, că este cinstit și este, că ceea ce spune face și așa se întâmplă, atunci care este problema? Domnul Ungureanu, între foarfeca de tuns soaia și lopățică, e vreo diferență? Habar n-am, nu știu. Eu remarc altă diferență, și anume că președintele Băsescu e singurul care n-a spus încă nimic. De genul, vreau să fiu președinte. Nu, a spus multe în legătură cu candidatura. Face totul ca să ne arate acest lucru. Bun, aia de duceți dumneavoastră. Singurii oameni care au spus vreau să fiu președinte au fost domnul Joana și Antonescu. Atât. Asta acum, e diferența. Acum, dacă domnul Băsescu... Nu, dar naivitatea noastră credem ce spune domnul. Treaba dumneavoastră ce credeți. Culpa și ajunge la până una alta, asta e situația. Sunt doi oameni care s-au declarat candidați și... calcă în picioare alegerile europene cu 6 luni înainte de prezidențiale. Cine pentru sunt că... acești? Cum cine? Antonescu și Joana. Dumnezeu, nu mai un clipă. Sunt în prezidențiale. Vă rog frumos, nu mai un clipă. Vă rog frumos. Nu, vă rog frumos, nu mai un clipă. Aștept. Deci, Crin Antonescu este președintele partidului și se duce cu candidații PNL pentru europarlamentare în țară. Ce aș vrea să facă? Să tacă? Să stea undeva deoparte și să zică... Uite și pe aia că au venit aici. Nu trebuie să-i prezinte, nu trebuie să-i ajute, nu trebuie să ducă la cetățean să ceară votul pentru ei. Nu credeți că e normal ce să absolut facă așa ceva? Absolut normal. Vă mulțumesc. Mai puțin, mai puțin să candideze la, la europene pentru prezidențiale. Nu, dar e altă problemă asta. Dar este și atunci. Nu, dar de ce o faci că vreți? Stați puțin. E problema lui. Păi Băsescu, ce caută în campanie electorală? Dar nu spune, el nu se prezinte în campanie acolo electorală. În calitate de candidat prezidențial. Nu, dar se întâlnește cu PDL-ul, se întâlnește cu primarii PDL și mai departe. Foarte bine, întreb, se întâlnește și cu primarii PSD. Ați văzut. Domnul Ungureanu, vă întreb, fiindcă domnul Nicolaescu s-a pronunțat, a spus că s-a absolut firește aceste gesturi, că nu e nimic nou și anormal în ele. Între eu cred că există ceva anormal. Foarfeca de tuns și lopățică. Eu nu cred că expresia cu bordelul e normală. Pur și simplu, mi se pare prea mult. Eu sunt de acord că domnul Antonescu poate vorbi și românește și poate vorbi foarte bine, numai să o facă. De ce trebuia să folosească expresiile astea? Bordel, pipițe, nu mi-e clar. Codoașă. Dar de ce domnul președinte folosește găuțari? Foarte bine, puțită. Alea nu erau în discursul oficial, erau incidente în afara momentului, traiectului oficial. Bineînțeles că le separăm, că le separăm cu toții. Domnul Antonescu vorbea la microfon într-un ținut oficial. Domnilor, nu mai avem, din păcate, timp, vă cer foarte scurt cifră, prezența la vot duminică, cu estimare. 5%. Domnul Ungureanu? Cât mai mare. Prognoza dumneavoastră. Te duci, eu nu sunt ghicitor în stele. Domnul Nicolescu. Undeva de 25 și 28% probabil. Bun, vedem care dintre aceste două pronosticuri se validează, sau poate chiar al domnului Ungureanu, așa că până atunci vă ofer titlul din colecția Cotidianu. Sfântul așteaptă, domnul Nicolescu. Mulțumesc. Pentru un partid de opoziție s-ar putea să fie potrivit. O vară la țară pentru domnul Ungureanu, care a început să învețe, să umble prin țară în această campanie electorală, și roșu ucigaș. Și o doamnă la țară, să vedeți. Titlu foarte adecvat pentru Partidul Social Democrat, un Viorel Crevenciu, care a fost alături de noi la Ora de Foc, și în felul acesta a mai trecut o oră din viața noastră. Mulțumesc. Sunt discuțiile nesfârșite cu prietenii când am hotărât să ne lansăm în afaceri. Și clipele de bucurie și de neliniște când abia făceam față comenzilor. Sunt sutele de telefoane și e-mail-uri pe care le schimb cu furnizorii zi de zi. Și comanda online primită de la primul client care ne-a vizitat site-ul. Sunt Mihai și cred că succesul în afaceri e sigur atunci când te poți baza pe ceilalți.
Orange îți oferă soluțiile business de care ai nevoie. Telefonie mobilă, telefonie fixă, internet pe laptop și pe telefonul mobil. Eficient și simplu pentru afacerea ta. Peugeot Boxer. Spațiu pentru întreaga ta afacere. Peugeot Expert. Cel mai bun vehicul utilitar al anului. Ai reduceri de până la 3.570 de euro pentru utilitarele Peugeot și finanțare garantată oricărui venit prin MyDeal. Atunci când ai promis că vii, mi-am pus cămașa de nylon, aceea cu pasmanterii și-n suflet încă un zorzon. Mă lustruisem, mă lustruisem, mă lustruisem pe bon meu. Pășeam atent, pășeam atent, pășeam atent să nu mă zfar. Mișcându-mă, mișcându-mă, mișcându-mă destul de greu. Înfipt în blugi, înfipt în blugi, înfipt în blugi, blăjeam doar. Ow! You hit that spot, that spot. You got me hot, hot, hot. Pentru uz exterior, rețineți Apla Tencoplast. Ușor de aplicat, protecție pe termen lung datorată nanotehnologiei. Elasticitate maximă la temperaturi scăzute. Impermeabilitate perfectă. Pigmenții anorganici din tencuiala decorativă Apla fac diferența durabilității culorilor. Grăbește-te și tu să iei pachetul promoțional Apla Tencoplast cu amorsă de exterior. Ți-ai dori să ajungi mai ușor la orgasm? Noul Durex Play O, gel pentru stimularea orgasmului. Mai ușor, mai intens. Durex Play. Se experimentează. Noi îți apărăm bugetul. Cumperi la nivelul anului trecut, plătești cu 23% mai puțin. Oriflame, firesc, prima opțiune a chibzuinței. Am ales să ne continuăm drumul alături de milioane de români. An după an, noi, echipa Petrom, contribuim la bugetul de stat cu peste 10%. Acum este greu pentru toți, dar împreună vom reuși, pentru că România va crește prin bun simț și responsabilitate. Fii înaintea tuturor cu noul deodorant antiperspirant Nivea Silver Protect. Primul cu molecule de argint care elimină bacteriile și deci previne apariția mirosului neplăcut al transpirației. Protecție imbatabilă cu argint. Noul Silver Protect de la Nivea for Men. Ce vor bărbații! Fă-ți loc în bibliotecă! 100 de cărți pe care trebuie să le ai! Colecția cu cei mai buni autori străini și români, de acum cu ilustrații atractive în fiecare volum. Săptămâna aceasta în Biblioteca Adevărul, Accidentul și Orașul cu Salcâmi de Mihail Sebastian. Două titluri într-un singur volum, la doar 7,99 lei. Urmează Aventurile lui Sherlock Holmes, Vinetu, Casa de pe Canal și Călătoriile lui Gulliver. Cărțile Adevărul, cărți de calitate la un preț imbatabil. Nu uita, joi 4 iunie, prima carte cu ilustrații la fiecare 100 de pagini. Titlurile Accidentul și Orașul cu Salcâmi de Mihail Sebastian într-un singur volum. Doar 7,99 lei, numai împreună cu ziarul Adevărul. În multe băi, bacteriile și mucegaiul distrug frumusețea și siguranța lor. Sistemul Ceresit Microprotect pentru o baie minunată lipsită de mucegai. Protejează-ți baia cu Ceresit Microprotect. Pentru munci grele e nevoie de bărbați puternici, iar aceștia au nevoie de o mașină pe măsură. Logan Pickup. Face față. Cumpără Logan Pickup sau Logan Van până la 1 iunie 2009, iar noi îți plătim avansul de 15% pentru leasing, adică până la 1432 euro TVA inclus. Vino acum în showroom-urile Dacia din toată țara. Mm-hmm.
nu-ți mai pedepsi capul. Ia un Memo Plus. Memo Plus sprijină puterea de concentrare și memoria. Memo Plus. Îți merge mintea. Produs garantat Valmark. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Noutăți de la Activia. Activia Fibre conține de acum cereale integrale și a devenit Activia Cereale Integrale. Este atât de gustos. Încearcă-l și tu acum. O combinație sănătoasă de iaurt Activia și cereale integrale. Mai mult, Activia cu fermentul Bifidus Acti Regularis reglează tranzitul intestinal lent. Activia cereale integrale. Activ în interior și te simți bine.